Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas Sam multiplayer. Eu sunt Marian, el e Sebi. Astăzi vom juca Sam. Trebuie să facem niște kill-uri neapărat. Da, fiți atenți. Asta e un dăm cu click, Sebică. Uici. Bă, frate, aici e o nebunie totală. Știți toți oamenii care vă uitați la Sam, la și alți youtuberi? Acesta este un server care când apeși click, mașina se duce cu nitro. Oricum, ar fi. Și dacă dai, apeși tasta Y, se repar. Deci eu dacă mă izbesc într-o mașină... Vedeți, vedeți. Sau, de exemplu, de... Stai. Dai H. Vedeți, zburăm în sus, vedeți? Oricât ar fi. Și dacă dați și click, astăzi ne... prinde simplu. Sebi, stai. Astăzi ne vom gândi să găsim cabana bântuită. Știți voi la San Andreas, care nu e multiplayer, când trebuie vă duce să omorâți un polițist, de parcă când trebuie să găsim, trebuie să mergeți să omorâți un polițist și după aia să-i faceți poze la cadra. Vrem să vedem dacă e adevărat povestea. Am auzit la mituri și... Stai în meda. Am auzit la mituri și legende că este fantoma lui în casa aia. Stai, Sebi, care-i... e sprijinit de capul ăla legat. E de... mașină. Bă, din aia de polițiști. Și noi suntem de 4. Deci șmecher, n-aia. Nu înțeleg și arme. A, da. Să pic să-mi iau și... Da. Da, trebuie să luăm bombițe. Grenade. În spate, what the fuck? Explozibil. Așa, n-ai shot. Se mută să ultima. Da, mea. Deci, Sebi, aprinde girofoarele. Aprinde-l, frate. Aprinde-le! Așa. The fuck! Gata. Dură puțin. Lasă. Zburăm, ulea. Să vedem. Și astăzi o să ne chinuim chiar 10 minute să vedem unde este această cabană. Frate, am o bănuială. Păi da, ce stau eu cu asta? Cât pot să-mi iau un Infernus? What the fuck? Sau un elicopter. Sau un Phoenix. Așa. Sărmule. Vezi cum hai să vedem deasupra podului. Sau. Uite înainte. Nu, stai. Ne trebuie un loc liber. Sebi, eu te rog să sari până acolo sus. Și eu dau click. Și ajungem pe aici. Și repar-o pe rog. Gata, dă-i. Bă, frate, deci nu m-a răsunat asta. Nu, gata. What the fuck? Sări pe mine. Stai, nu mai da. Nu. Trebuie una. Bă, ce căuta TV-ul acolo? Nu să ne luăm una TV aici. Da. Adică... Da, vezi. Vă sari și pe jos. What the fuck? Deci nu este frate. Vedeți? Și clanționez, bă, frate. Ia, cabana. Stai că vreau ceva. Bă, frate.
Dă-te, băsarul. Distractor. Șmecher. Uite, baloț. Ia poți să-ți dărâm? Nu. Uite. Ha. Stai. Ia-l. Și acum să zburăm. Stai. Sunt cam răcit, da. Fiindcă... Na. Și momentul. What the fuck? Trebuie să mor, tu fraiere! Stai. What the Prea fuck? tare, prea tare. Y! Prea tare. Ce periculos. E dă un pic. Și adică... Nu uita, nu uita! Las că te zici, haide. Ieșit. Stai, nu mai dau. Așa. Da, și chiar dacă vedeți că nu s-a scos salutare. Da, și nu uitați să lăsați un like. Pentru că un like este imens apreciat. Și noi ne... Dacă vreți să mai facem serie cu Sam, lăsați like, mă rog. Am încercat să găsim cabana, dar se vede că nu cred că o să găsim Stai, gata. curând. Sau stai, bă, frate. Mapa. Da, dar nu găsești, mă, așa. Stai puțin. Crezi că știu unde este. Dar o să avem ceva de mers. Stai. Mergi la ăsta. Ce? Să călcăm în picioare, nu? Haide! Gândești tu. Vedeți, asta e o comb. O să mai stăm puțin ca să ne distrăm o leacă cu combina. Asta cană, bă. Da, am lăsat. Haide! 2. Trebuie să mergem acolo. Facem drept, what the fuck? Facem drift în aer. Yo. Dai, sari. Nu te duci. Yeah. Noi trirăm în aer. Hai că mergem acolo. E încolo. Oh, am trecut pe lângă unul. Oh, bă, frate. Văd, am ajuns la altul. Așa. Gata. Haide. Și iar picăm și iarăși ne picăm. Așa, în urmărire. Dai. Trebuie să sărim peste asta. Bagă. Oh, am trecut de ea. Mai încet. Noi planjăm acum, să aterizăm. Mamă, fix. Dă-i. Ia-o înainte. Ce 60? Sărim ăla peste. Sari. Pa. Gata. Presus? Deci când dăm Y și aude sunetul ăsta, ca și cum ar fi reparat. Sebi, stai. Acum. Mai ce? Dacă ar fi metoda asta în GTA San Andreas, nu Sam, să fie metoda Gata, asta. repar, nu mai da pe sus. L-am găsit. Dacă ar fi metoda asta, ar fi genial. Hai sari sus. Ială. Și Marian, ce nu te să ieși.